Sandica, Sandy, mamă. Ciucurică, unde e tot învârți atâta? Hai, Sandy. Hai, adu-l încoace. Hai, mămiții, hai. Mă, frumosule. Mă, când îți pui piciorul jos? Servus. No? Te-ai îngrășat un pic. Așa e că s-a îngrășat un pic copilașul. Așa, mamă. Na, hai, încet, hai. Cine face așa? Dă-i. Sandy, s-a îngrășat porcutul un pic, așa-i? Lasă-mă, a fost foarte slabă. Nu mai piele și eu. Curică, unde vrei să mergi, mami? Bravo, mami, bravo, pupișul. Sandica. Ciu. Sandy. Hai la mama.